În momentul în care călătorii noștri vin și ne spun că doresc o călătorie în Maldive, o vacanță în Maldive, bineînțeles că prima întrebare și cea mai importantă este: ce îmi recomanzi, vile pe plajă sau vilă pe apă? În continuare îți voi prezenta vila pe apă și vila pe plajă, ca să alegi ceea ce tu crezi că este cel mai potrivit pentru tine. Zona vilelor, Water Villa, pe partea stângă sunt Sunset Water Villa Whitpool, pentru că sunt la apusul de soare, iar pe partea dreaptă Water Villa Whitpool, către plajă. Vilele pe apă sunt un semn distinctiv al insulelor Maldive și un vis pentru toată lumea care visează să ajungă în Maldive. Ce o face specială? În primul rând, vila pe apă îți dă posibilitatea ca din pat să vezi direct piscina și în continuare Oceanul Indian, ceea ce este o priveliște minunată. Să spunem că aceasta este grădina ta exterioară pe care o ai la îndemână. Alt lucru, vilele pe apă în general, au terase foarte mari, cu multă privacitate, cu piscine. Unele sunt cu piscine, altele fără, dar în general au piscine unde tu poți să te bucuri de extrem de multă privacitate și în funcție de cum sunt așezate, întotdeauna ai ori răsăritul de soare, ori apusul de soare, ceea ce este foarte romantic. Unele vile au din baie sticlă, de aceea poți să stai în cadă și să te bucuri de răsărit sau de apus și, bineînțeles, să-ți faci niște istorii super wow pentru Instagram. Alte vile în baie și în dormitor, ca în acest caz, aici suntem în hotelul Atmosfer Canifushi, au sticlă, ca tu să vezi pisici de mare, rechini, pești, corali. Este ceva unic, este minunat. Gândește-te, imaginează-ți să fii tu în această cadă și să vezi răsăritul sau apusul împreună cu perechea ta. Aceste vile de multe ori sunt alese pentru luna de miere, dar în ultimii ani Maldive s-a schimbat cumva și nu mai este doar o destinație pentru luna de miere, ci pentru o vacanță frumoasă în pereche sau cu familia. Atât vila pe apă, cât și vila pe plajă au niște servicii în comun, și anume minibarul este același. Metrii pătrați ai vilelor în general sunt aceiași. Serviciile sunt aceleași, uneori fiind de o categorie poate mai înaltă vilele pe apă, atunci au acces, să spunem, la 1-2 restaurante à la carte față de celelalte de pe plajă. Terasa este locul tău de plajă, în general ai 2 șezlonguri, iar dacă dorești să stai pe plajă este o zonă special amenajată pentru vilele pe apă, unde acolo poți să ai șezlonguri și bucata ta de plajă unde să te bucuri. Camera are un minibar foarte bine pus la punct, cu tot felul de băuturi, ciocolată, bombonele, și în fiecare zi se renovează. Se renovează la prânz și apoi mai trec o dată seara. Sunt sucuri naturale, ciocolată, Coca-Cola, Sprite, Fanta, apă naturală, apă minerală, bere, absolut tot ce ai nevoie. Un dressing pe măsură, unde găsești prosoapele de plajă, papuci de casă, papuci de plajă, vestele de salvare, seif, masă de călcat, fier de călcat, absolut toate facilitățile de care ai nevoie.
și această minunată piscină unde să te relaxezi, care se contopește cu oceanul. Apa este super caldă. Este minunat, este paradis. În continuare îți voi prezenta cum arată o cameră Beach Villa with Pool. Camera Beach Villa are același pat de matrimoniu king size, are aceiași metri pătrați, aceeași mobilă practic. Baia în partea cealaltă era cu cristal, cu sticlă către Oceanul Indian. Această baie este foarte frumoasă și aceasta, numai că este diferită. Are o grădină cumva interioară, putem să o numim că este o baie interioară, dar este exterioară, ai foarte multă vegetație, se aud păsărelele cântând și ai două chiuvete, o cadă foarte frumoasă, un duș foarte generos, halate, prosoape, un cântar, are un dressing la fel de mare cu două șifoniere, două mese unde să-ți pui geamantanele, o masă de machiaj, de îngrijire. Camera are un hol la intrare, o masă de lucru, dacă cumva ai nevoie să și lucrezi, încă o masă cu un dulap, sertare și un minibar, ca în toate tipurile de camere, foarte bine pus la punct, cu sucuri, ciocolată, bere, vin. Iar dacă la Water Villa din pat aveai vedere către piscină și către Oceanul Indian, aici din pat ai vedere către piscină, către plajă și către minunatul Ocean Indian. Ai o terasă foarte mare cu scaune, măsuță, un pat unde să stai să vezi apusul de soare, pentru că aceasta este o vilă Sunset Beach Villa, unde vezi apusul de soare. Piscina este destul de profundă, are 1,40 adâncime și minunata ta bucățică de plajă privată pe care să te bucuri, să te relaxezi și să intri, să faci baie, să te bucuri de tot ce îți oferă Maldivele. 2 șezlonguri. Este superb aici, eu nu mai vreau să plec. Și acum, dragule, ce alegi? Vederea din pat către Oceanul Indian și piscină, vederea din pat către piscină, plajă și Oceanul Indian, bucățica ta privată de plajă cu nisip și vegetație sau bucățica ta de terasă de unde pe scări cobori imediat în Oceanul Indian și faci snorkeling. Probabil dacă până acum îți era greu să te decizi, acum îți va fi și mai greu, dar asta chiar nu este o problemă, pentru că aici sunt eu, ca și specialistă, care te voi ajuta, dacă dorești, să-ți organizezi, să combini ambele experiențe și să trăiești ambele experiențe în această destinație paradisiacă. Eu sunt aici, am cunoscut o groază de hoteluri, o groază de experiențe, de aceea nu sunt doar niște poze pe care le-am văzut, niște cataloage, este ceea ce eu am trăit și te voi ajuta ca și tu să trăiești frumoase experiențe în Maldive. Te aștept aici, te aștept în paradis, în Maldive.